Vă salut și în clipul de astăzi am demontat stopurile astea de pe spate ca să facem skyline pe ele. Le-am scos afară. Bine, va trebui să desfaceți. Asta e prinsă cu cleme aici. Aici are două șaibe de 10, după care trebuie să o forțați să iese afară. Demufați vârfele de la becuri și iese afară. Aici, așa îi, 3 șurubele cu șurubelnițe în cruce, aveți de desfăcut. Și o să punem două becuri LED, unul pe o parte, unul pe alta, unul aici, unul aici. O trebui să măsurăm și să dăm gaură cu bughiu prin plastic. Și aici și acum măsurăm cu șublerul diametru, ca să nu dăm gaură prea mare, pentru că va trebui să facem și un pic de etanșare, să nu intre apa. Măsurăm cu șublerul diametru și dăm gaură în ele. Șublerul zice că e 10, atunci dăm gaură cu burghiu de 10 și o să fie tot ok. Putem încerca și cu 9, 5, 10 întâi. Da, socul e un pic mai mare și ar trebui să se blocheze în socul și tot e ok. Asta l-a intrat ușor. Eu dau silicon ca să fiu sigur că nu intră în purități, că nu condensează, să fiu 100% sigur că ăsta când se întărește poți să-l desfaci ușor, să schimbi becul, nu e nicio problemă. Dar acum firele astea două vin legate împreună și să pleci mai departe pe traseu. Noi o să ne întâlnim pe traseu și o să le fac brigite și astea cu alea două de aici și o să merg și îi dau minus și plus. Din păcate soclurile mele sunt prea lungi și nu mă chinuie să le pun. Și am dat două găuri la ambele greșite, pentru că dădea în asta cum zice, haion și nu se potriveau și trebuia să verific chestia asta dacă vin înainte să dau găurile și am mutat gaura asta de aici. O trebuie să tai puțin și din asta. Bine, se pot și mai mici. Astea ale mele, astea le-am comandat, așa m-am gândit să le fac. Se puteau și mai mici, fără să tai din astea și așa, dar vreau să văd, să se vadă lumină, să nu fie diferențe între ele, seara. Și cam așa e. Trebuie montat și după făcut legăturile. Am montat la loc, am legat plusurile și minusurile. Acum venim cu un cablu de aici, sau de aici, și plecăm mai departe pe aici, cu două fire, plus și minus. Dar să vedem pe ce parte reușim să desfacem astea, să intrăm mai ușor, unde e mai liber. Pentru că, da, trebuie să și desfacem ceva pe aici, astea, și să le punem la loc. Și să vedem. Am desfăcut și am destul spațiu ca să ajung cu cablurile acolo. Și acolo, de acolo o să le nădez mai departe, ca să am minusul de acolo și plusul l-am deja tras cu un switch acolo. Și asta e treaba. Și așteptăm noaptea, adică să gătăm până de seară, ca să le vedem și în acțiune. De nădit firele, acum mai urmează doar să le băgăm pe traseu, să le tragem aici jos, să le legăm, să închidem pe aici până nu se întunecă și suntem gata. Am reușit să trec pe tubul ăsta, așa că am închis forțat tubul de sus și am dat o gaură mică din ăsta și l-am închis aici. Acum 2-3 picături mi se rupe că am închis, dacă intră mașină nu afectează. Pe aici, prin găurica aia, dar nu prea cred. Și am ajuns cu cablurile, acum ajunge la alimentare. Băi, totuși, de la depărtare, se vede altceva. LED-urile astea ce le-am pus eu nu-mi place deloc, nu da lumină ca lumea, se vede că nu e ok, nu iasă pe filmare. O să le înlocuiesc cu becul de poziție normală. Ia uitați. În partea de jos unde nu am reușit să pun, cum se vede pe filmare, skyline-ul. Tot mă